Salutare tuturor! Eu sunt Natalia Duminică și vă spun bine ați venit la canalul meu de YouTube. Astăzi vom avea o lecție specială cu un nivel puțin mai avansat. Vreau să vă spun că ușor începem să ne mișcăm spre mai bine. Acum lecția de astăzi este una specială și chiar vă rog să fiți atenți și să încercăm să prindem cât mai bine aceste 4 mișcări pe care vi le ofer. Așa, repetați după mine, faceți împreună cu mine ca să simțiți mișcarea și după aia vă rămâne să o repetați și singuri aparte. Prima mișcare care o începem astăzi. Atenție! Piciorul. Treaba e cu piciorul, da. Deci însăși piciorul trebuie să deseneze un 8 pe jos. 8. Da? 8. Așa. 8, 8, 8, 8. Așa, după ce v-ați înțeles cu 8-ul, puțin un plie jos. Și împreună cu 8-ul se mișcă și șoldul. Op! Înapoi, am scos șoldul și înainte. Înapoi și înainte și înapoi. Deci șoldul este împreună cu piciorul. Întâi să vă înțelegeți cu optimea de jos, ca să puteți să evoluați după aia. După ce v-ați înțeles cu 8-ul de jos, adăugați și șoldul, care în partea din spate neapărat trebuie să iasă și să se miște împreună cu piciorul. Da? Și 1, 2, 1, 2. Aici o să trecem momentan și printr-o poziție oarecare la picioare. Cum ar fi? Primul moment, poziția 6 împreună. După aia iese înainte și prin poziția 4, cum ar fi, vă întoarceți înapoi. 6, întorci, 4. Asta și este optimea noastră. 1. Da? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Și adăugăm și șoldul. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. La final trebuie să arate cam așa. 1. Da? Încercăm cu partea cealaltă. Stângul, la fel. Și 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Știu că este o mișcare puțin mai complicată, puțin mai... așa, nu foarte confortabilă, dar dacă reușiți să vă înțelegeți cu ea, arată foarte frumos și o să puteți și să evoluați mai departe. Următoarea mișcare. Picioarele depărtate ar trebui să arate cam așa. Este un 8 foarte relaxat, foarte frumos. Acum să vi-l explic în totalitate. În față, lateral, în spate. Celălalt șold în față, lateral, în spate. Celălalt șold în față, lateral. În timpul acesta umerii stau drept. Se ținem umerii drepți și mișcăm mereu șoldul. Înainte, înapoi. Așa. 1, dreptul. Stângul, dreptul, stângul, dreptul, stângul, dreptul. Este o mișcare care poate fi făcută în continuare până vă acomodați cu ea. Dreptul, stângul.
Și să avem o amplitudă cât mai mare, da? Cu fiecare șold să încercăm să desenăm un opt, un semicerc, așa, un opt. Așa. O repetați când sunteți libere, când sunteți în treburile voastre, pentru că această mișcare vă relaxează și spatele și cu timpul o să puteți să vă dezvoltați și amplitudinea. 7, 8. Ok. Trecem la mișcarea numărul 3. Următoarea mișcare o facem cu pieptul. La fiecare 1 sau 2. Mișcăm doar dreapta și stânga. Mâinile lateral. Coatele relaxate, nu prea sus, nu prea jos, aici. La un nivel cu mâna. Da? Deci totul cam la un nivel, cam aici. Și 1, 2. 1, 2. Deci stânga-dreapta doar. 1, 2, 3, 4. Șoldurile nu se mișcă, da? 1, 2. Aici totul stă. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Și după aia poate fi făcut mai rapid. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4. Sau în varianta de 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3 și 1, 2, 3. Foarte bine. Să mai încercați, să mai repetați. Și noi să trecem ușor la mișcarea numărul 4. Și ultima mișcare pentru lecția de astăzi. Avem de desenat un cerc mare, imens, cu șoldurile care se adaugă cu un plie. Avem 4 puncte care trebuie desemnate. Deci ar fi 1 stânga, față, dreapta, spate. 4 puncte care trebuie să aveți câte un moment de pauză și să-l simțiți. Stânga, față, dreapta, spate. Stânga, față, dreapta, spate. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, așa. După ce ați simțit aceste 4 puncte, însăși mișcarea merge mai lent, mai lin. Este un cerc mare, care o să-l folosiți împreună cu plie. Fiecare dată trebuie să stați pe un semi-plie, să aveți un semicerc în față și un semicerc în spate. Deci, stânga, semicercul în față, dreapta, semicercul în spate. Și invers. Hai încă o dată. Stânga, semicerc în față, dreapta, semicerc în spate. Și împreună ar arăta cam așa. Stânga, dreapta, jos și înapoi. Așa, să încercăm încă o dată. Și stânga înainte, dreapta înapoi. Cam așa e. Să încercăm acum să o dublăm. Să facem o dată din stânga în dreapta și înapoi din dreapta în stânga și terminăm de unde am plecat. Deci știm cum arată șoldurile, știm ce facem cu picioarele. Mai încercăm o dată. Stânga înainte, dreapta înapoi și ne reluăm înapoi și prin față am revenit de unde am plecat.
Voilà!